toate acestea care le discutăm, toată definiția sufletului ne lovește dacă noi nu suntem sufletul. Deci dacă noi nu ne comportăm ca o ființă divină pe pământ, ne lovim singuri. Adică în față avem tot timpul modelul ideal și dacă intrăm în conflict cu el, suntem terminați. Pentru că tot universul este ținut de iubire, în coeziune. Și noi, în momentul în care nu suntem iubire, îl atacăm pe Creator și atunci trebuie să ni se opună. Și ne întoarcem înapoi, răutatea noastră amplificat, în oglindă. Deci, cel mai periculos lucru este să ne opunem iubirii. Iubirea nu lasă nepedepsită răutatea, niciodată. Și oamenii, dacă vezi că se plâng tot timpul, nu? Că a plecat la alta, că a băut, că nu știu ce. E vorba despre orgoliul femeii, care este pedepsit în modul acesta de Dumnezeu. Și femeia îl critică pe Dumnezeu, că de ce îmi scazi mie orgoliu prin omul acesta, care mă înșeală sau mă trădează. Dar trebuie să facă lucrul acesta, pentru că numai în modul acesta ea este dusă în iubirea orice a fi și în modul acesta se salvează omenirea. În momentul în care femeia suferă, omenirea se salvează. Sufletul este salvat. Și sufletul ei și sufletul oamenilor. Tuturor oamenilor și sufletul naturii. Deci este foarte important ca femeia să fie micșorată tot timpul și să-i se scadă orgoliu. Pentru că numai așa supraviețuim. Lucrul ăsta era cunoscut dintotdeauna de omenire. În epocile trecute, nimeni nu-și permitea să lase femeia să facă ceea ce se întâmplă acum cu feminismul în Occident. Nimeni nu-și permitea lucrul acesta pentru că urma să moară. Atunci veneau alții, femeia are această capacitate de a efemina bărbatul. În momentul în care îl atacă, ea devine bărbat și îi scade potența și îi scade puterile. Și atunci vin alte popoare, automat vin. Simt că partea bărbătească din acea comunitate este slabă și vin și le cuceresc. Și îi omoară pe toți. Deci este esențial pentru bărbați ca să poată să supraviețuiască și să apere comunitatea, națiunea, țara și mai departe. Este esențial ca femeia să fie limitată. Toate religiile fundamentale au limitat-o și tradițiile popoarelor și în continuare vor supraviețui numai acele popoare în care femeia este restrânsă și limitată. Numai acelea vor supraviețui, asta trebuie să se știe clar. Pentru că acum Occidentul, făcând această aberație împotriva naturii și împotriva divinității, dând putere femeii, putere socială și de toate felurile și crescându-i orgoliu, mândria și trufia, ele au diabolizat femeia și Dumnezeu va trebui să intervină într-o formă dură. Acele societăți vor dispare. Și încă în timpul vieții noastre, cam în 50 ani, vom vedea războaie civile, religioase și dispariția Occidentului în forma pe care o cunoaștem noi. Vor fi în locul lor alte popoare care sunt iubitoare de Dumnezeu și care au restrâns femeia. Numai acelea vor supraviețui pe pământ. Este legea de bază a Universului. Principiul masculin este întâiul, are primordialitate, principiul feminin este secundar. În momentul în care ne opunem acestui principiu, omenirea atacă pe Dumnezeu și vor trebui să moară. Deci este fără milă. Situația este fără milă. Ar trebui să se înțeleagă toți, să se spună lucrul ăsta, dar se tace. Mai ales reprezentanții bisericii tac. Tuturor bisericilor. Deci, este o dispariție a civilizației occidentale, exact cum s-a întâmplat cu Imperiul Roman, când a ajuns la o limită a lui de bunăstare, în clipa respectivă a început căderea Imperiului Roman. Și a fost pulbere făcut. Același lucru se întâmplă și acum, istoria se repetă, nu se cunoaște istoria și nu se cunosc principiile de bază. Occidentul a pus accentul pe bunăstare, pe comodități și toate lucrurile acestea care au luat energia vitală
Bărbații și-au pierdut potența, femeia a fost pusă în locuri de frunte, i s-a dat puterea de a ataca principiul masculin și atunci s-au desfăcut familiile, nu s-au mai născut copii, au fost avortați și din cauza asta Occidentul moare. Nu poate fi oprit în niciun mod. Deci, repet, nu se poate opri acest fenomen. Civilizația occidentală se va destrăma sub ochii noștri cam în câțiva ani, 5, maxim 10 ani. Cu principiile acestea divine care sunt în spatele vieții noastre nu ne putem juca. Fiecare din noi ne lovim de această situație în măsura în care, spre exemplu, ne permitem să criticăm, acuzăm în mod frecvent, repetat, pe ceilalți oameni și nu înțelegem că totul pornește din noi. Noi, de fapt, atacăm legea iubirii care este pusă în corpul nostru și ne atacăm propriul corp. Și scădem sistemul imunitar, după care devenim vulnerabili la infecții și la toate atacurile din afară și ne punem viața în pericol. În momentul în care omul devine agresiv interior, prin atașament de materie, trebuie să știe și lucrul acesta, de stabilitate, comodități, belșug, bunăstare și savoare. El pierde energia vieții, corpul lui se destramă și se îndreaptă vertiginos spre moarte. Principiile acestea sunt implacabile, nu se poate nicio teorie a lumii acestea nu poate sta în fața lor. Ele sunt imoabile și sunt perfecte. Își fac lucrarea fără posibilitate de a opri fenomenele de distrugere. Asta este. Deci omenirea este într-o situație acum de extinție în masă, extinție în toate modurile posibile și totul vine de la atașare de materie. Pe de-o parte, stăpânii la lume ne îndeamnă să ne facem toate gusturile și să căutăm numai bunăstare și belșug, dar pe de altă parte lucrurile acestea ne fac agresivi și chemăm singuri forțele cerului ca să ne desprindă și știu lucrul acesta. La acest lucru se referea consilierul președintelui Mitterrand, Jacques Attali, când a spus că omenirea intră într-o perioadă de extinție în masă, dar nu o să-i omorâm, să-i ducem la zid, să-i împușcăm, ci le vom spune niște minciuni în care ei vor crede pentru că sunt puternic necredincioși. Peste 97% din populația globului este puternic necredincioasă și după care se vor arunca singuri în prăpastie, deci se vor omorî singuri, ceea ce se și întâmplă. Pentru că în momentul în care omul pune libertatea lui mai presus decât divinul, decât iubirea, el de fapt pune viața, materia pe primul plan și nu are voie să facă asta pentru că materia este secundară. Nu se poate pune pe primul plan în niciun mod. În momentul în care facem lucrul ăsta, începe destrămarea vieții. De la simplu fapt, spre exemplu, când ne punem în farfurie mai multă mâncare decât avem nevoie, în măsura în care noi mâncăm mai multe prăjituri sau ciocolată sau ne facem plăceri mai multe, noi intrăm în mecanismul de autodistrugere care este implacabil și nu poate să fie oprit decât prin restrângere. Dar restrângerea nu ne place, ne doare, ne este greu să ținem post sau să ne oprim de la plăcerile vieții. Dar dacă facem lucrul ăsta, noi ne riscăm veșnicia, pentru că capacitatea de înfrânare dă viteza cu care urcăm noi în lumea de dincolo. Adică este puterea ascensională. În cauza asta, în timpul vieții, noi ar trebui să căutăm să ne restrângem în toate modurile posibile, pe toate barierele unde noi suntem atașați și să nu vrem lumea. Forța cu care nu vrem lumea este forța de urcare în lumea de dincolo. Suntem într-o poziție foarte delicată ca omenire, în poziția de extinție totală și rapidă. Nu știu dacă oamenii își dau seama,
Ei cred că este o glumă, iau lucrurile în derâdere, ascultă ce zic ăștia la televizor, dar nu-și pun deloc întrebări. Vreau să spun că știința aceasta oficială pe care o cunoaștem noi nu este adevărata știință. Adevărata știință nu este publicată niciunde. Aceasta care o cunoaștem noi este o știință care este agreată de către elitele lumii și le reprezintă interesele. Pentru că ei dețin toată media și banii sunt la ei și nu permit în revistele de știință să fie publicate studii care să fie contrare principiilor pe care ei vor să le impună. Noi lucrăm, de fapt, cu materialul lor, gândirea noastră este dirijată, s-a realizat o programare neurolingvistică de mii de ani și s-a perfecționat în ultima 100 de ani. Toate conceptele noastre sunt egotice, descriu și întăresc ego-ul. Sufletul nu este aproape niciunde în dicționarul limbii române. Ar trebui să se facă un efort să se ia conceptele fundamentale și trebuie să fie inversate și să aducem argumente inversului ca să putem să ne refacem, să ne reluăm puterea. Deocamdată puterea este la ei. Lumea nu se poate schimba decât în măsura în care schimbăm sensul energiei. Noi avem impresia că exteriorul ne modifică pe noi și nu este adevărat. Interiorul nostru creează exteriorul. Puterea este la noi, nu la ei. Atâta timp cât noi credem că celălalt este vinovat și ne face ceva, noi greșim fundamental, aruncând vina în afară și văzând rău în lume, în condițiile în care răutatea din lume este răutatea noastră. Deci totul vine din noi. Oricând putem să oprim această situație, schimbându-ne pe noi, dar nu știm și nu vrem să facem lucrul acesta. Schimbarea individuală înseamnă să retragem atenția de pe materie, să nu mai punem pe primul plan, ci să punem pierderea pe primul plan. Pierderea materiei trebuie să fie primordială. Adică să nu vrei să câștigi, să nu vrei să ai mai mult decât ai nevoie, să nu vrei să te bucuri cu simțurile, pentru că toate lucrurile astea îți iau energia vieții și te dărâmă de nu te vezi. Principiile fundamentale care sunt subsumate sub cuvântul acesta iubire se referă de fapt la energie, energia subtilă. Și energia aceasta subtilă care vine de la izvorul vieții nu se poate obține decât prin autolimitare. Nu există altă soluție și prin dăruire. Aceste două operații ar trebui să le facem continuu ca să putem să supraviețuim, mai ales în noua lume nouă, unde noi nu vom putea trăi căutând în același timp comodități și bunăstare. Nu putem trăi, pentru că bunăstarea și comoditățile ne iau acum cu o viteză mult mai mare decât înainte din energia vieții. Ca să putem trăi, noi trebuie să ne restrângem singuri, benevol. Asta este condiția. Și salvarea este doar individuală. Majoritatea populației este destinată extincției. Și într-un timp foarte scurt. Vor dispare miliarde de oameni. Și eu stăteam și mă gândeam, ziceam că Apocalipsa o să fie poate peste 1000 de ani și nu o să fie niciun fel de probleme, nici nu puteam să mă închipui că de fapt este realitate, este ziua de astăzi. Mecanismul este foarte dur. Dumnezeu permite toate lucrurile acestea pentru că noi ne-am atașat de materie. Materia nu are voie să fie pe primul plan niciodată. Spre exemplu, farfuria de mâncare plină cu bunătăți nu are voie să fie pe primul plan. N-ai voie să spui bunătăți acolo pentru că începi să mori. Materia doar îți ia din energie și nu-ți dă absolut nimic. Deci ea trebuie să fie secundară. Asta este soluția de supraviețuire. Acum, ca populație generală a planetei, nu închipui și nu văd cum ai putea să convingi mase mari de oameni
care se gândesc numai să-și construiască case, să-și ia mașini cât mai frumoase și să aibă cât mai mulți bani, să se plimbe în tot felul de destinații luxoase. Nu cred, nu pot să mă închipui cum ai putea să le convingi să-și reducă nivelul. În cauza asta vor fi forțați prin restricții, din cauza asta Dumnezeu a lăsat să apară concepții cum ar fi comunism totalitarist condus de corporații, prin care se va lua proprietatea tuturor. De ce? Pentru că proprietatea ne omoară sufletul. Și asta se va întâmpla cu siguranță. Deci trebuie să se înțeleagă, nu se va putea opri. Nivelul de luptă a omului și de apărare a bunăstării este nivelul prin care el își va pierde bunăstarea. Și nu se poate opri lucrul ăsta. Normal ar trebui să facă exact ceea ce a spus Estera în Vechiul Testament, când poporul evreu a trebuit să iasă a vrut să scape de robie de la perși. Soluția pe care a găsit-o este genială, se aplică și acum dacă s-ar vrea, dar nu există un conducător care să spună acest lucru maselor. Soluția este restrângerea totală. Deci toată populația să se restrângă, să renunțe la bunăstarea ei și să se autolimiteze cât mai repede. Să dea tot ceea ce prisosește și să se smerească. Nu văd această soluție la nimeni și din cauza asta noi vom merge în continuare pe următoarele etape, care sunt criză climatică. În spatele crizei climatice este oprirea activității industriale, în spatele lor sunt miliarde de oameni, vor ajunge șomeri și li se va da un venit minim garantat. Nimeni nu va mai munci pentru că nu va conveni, dar ei nu știu lucrul acesta în momentul în care nu relaționezi, pentru că relaționarea este una dintre trebuințele noastre de bază, noi începem să pierdem din viață și le scade sistemul imunitar și începem să ne îmbolnăvim și murim. Asta este una dintre metodele de extinție în masă. A doua o să fie criza financiară, care ne va înfometa, criza economică, care ne va înfometa. Și scăzând sărăcia devenind generalizată, atunci vor putea foarte ușor să zică că altă soluție nu există decât să vă luăm proprietățile și să plătiți chirie la noi, adică la corporații. Există un autor din Italia, nu pot să-i spun numele, care a spus așa: puterea corporației plus puterea statului înseamnă fascism. Deci asta este noua lume în care vom intra noi, o lume despotică, totalitară, în care vom fi controlați la fiecare pas și aproape că nu vei putea să respiri. Copiii noștri și copiii copiilor noștri nici nu vor ști vreodată că a existat o lume în care omul a fost liber. Repet, nu vor cunoaște lucrul acesta. Cărțile care vor vorbi despre această perioadă vor fi distruse. Deci ei se vor naște într-o lume cu condiții și vor crede că asta e normalitatea. Ce să spun, totul vine de la ura pe Dumnezeu, pentru că în momentul în care omul nu iubește, urăște pe Dumnezeu. Deci neiubirea de oameni, adică în momentul în care femeia critică pe bărbat, de fapt îl urăște pe Dumnezeu. Dacă femeia reușește să revină în natura ei și să devină umilă, smerită și să respecte pe bărbat, adică pe Dumnezeu din fața ei, atunci omenirea se salvează. Dar nu cred că se poate întâmpla lucrul acesta. Vor supraviețui un timp acele popoare în care femeia este umilă prin tradiție, dar și ele vor fi corupte în final. Deci vor fi corupte de această vierme al individualismului și își vor pierde puritatea. În clipa în care femeia va domina peste tot și cam, să zic, în 10-20 de ani de zile, puterea de reproducere a bărbatului va fi aproape zero, arătând de fapt nivelul orgoliului femeii. Cu cât orgoliul femeii va fi mai puternic, cu atât bărbatul își va pierde mai repede sămânța și puterea de procreere. Și atunci ne vom stinge.
Este exact situația care se manifestă într-un borcan cu bulion. În borcanul cu bulion, bacteriile se dezvoltă într-o fericire că au ce să mănânce, până când nu mai au ce să mănânce. Și când nu mai au, se omoară între ele, se mănâncă între ele și apoi dispar. Același lucru se va întâmpla și cu noi. Ce să spun? Vremurile sunt cum sunt. În viața noastră putem să supraviețuim numai restrângându-ne. Asta este singura soluție, salvarea este individuală. Adică să faci tot posibilul să te împuținezi, să te înveți să te împuținezi. De la mâncarea pe care ți-o pui în farfurie, până la hainele pe care nu le mai cumperi și te mulțumești cu cele pe care le ai, până la a da ceea ce prisosește celor care au nevoie, a trăi în starea aceasta de dăruire continuă și de bucurie, de fapt. A povestit foarte frumos Florentina, o să intru în binar acum, a povestit despre o doamnă care, în Germania, româncă, care a făcut o fundație și nu știa ce să facă ca să le fie mai bine celorlalți. Când găsea pe cineva care nu avea o lipsă, se ducea și făcea rost. Le făcea rost de mâncare, de un frigider, când nu aveau frigider, de se dăruia cu totul celorlalți. Și atunci toate ușile s-au deschis în fața lor. Asta înseamnă Dumnezeu. În momentul în care faci totul pentru ceilalți, asta e soluția de supraviețuire în noua lume nouă. S-ar putea ca încetul cu încetul mulți să vadă modelul tău și să se schimbe. Numai făcând totul pentru ceilalți, noi ne putem distruge egoismul și salva. Nu știu dacă vrea, câți oameni vor, aici este problema, dar ar fi suficient, chiar cum a spus cineva aici, suntem 200, nu știu cât, 70 pe grupul acesta, dacă 270 de oameni vor face lucrul acesta, ei la rândul lor vor modifica pe cei din jurul lor și s-ar putea să fie acea soluție care schimbă lumea. Deci se poate lucrul ăsta, așa mici, nevăzuți și neluați în seamă de nimeni, am putea într-adevăr să schimbăm toată planeta. Nu așa, Marcela? Da, așa e. Cred că ne apropiem de sfârșit, e ora 10. Iorelia? Da, mulțumim, Marius, pentru tot ce ne-ai spus acum. E așa un semnal că nu mai... Ce să mai tot povestim? Să trecem la acțiune. E apocalipsa. Ego-ul a ajuns la... Se distruge glorios, dar ne trece după el. Trage după el dacă nu-l vedem, dacă nu vedem cine îi și... Da. Miraculos. Este o crimă perfectă, este genială, mi se pare genială. Chestia asta cu injecția. Rapelul este legat de certificatul ăsta. Rapelul legat de certificat. Și te obligă să faci că, dacă mereu zice că mai trebuie să faci, adică dacă nu ai și al 4-lea, al 5-lea, al 7-lea rapel, nu mai primești certificatul, deci este legal de certificat. La rapel poți să nimerești la ruleta rusească, că poate să pună într-o fioră toate nebunile de pe lume și te-a scos din planul fizic automat. Deci este ruletă rusească. Pe de altă parte, în ele, sistemul acesta gândit de ei introduc o proteină spike care modifică ADN-ul și îl pune, asta am citit și eu, și îl pune să reproducă această proteină spike, să o reproducă în cantități foarte mari, care începe să domine de la o parte sistemul de apărare al organismului și după care începe să atace organismul. Deci își atacă propriul organism și oamenii încep să se îmbolnăvească de bolile lor. Pe certificatul de deces o să vezi boala respectivă a omului, dar nu o să vezi cauza. Și este crimă perfectă. Nu poți să incriminezi injecția, pentru că efectele apar după
2, 3, 4 rapeluri. Începe după aceea înmulțirea foarte mare a acestei proteine și nu mai poate să facă față organismul. Deci există și chestia asta. Dar Dumnezeu a permis lucrul acesta zicând așa, băi, dacă nu vă restrângeți și nu înțelegeți că materia nu este pe primul plan, vă pierdeți viața și nu am cum să opresc lucrul acesta. Nu poate. E lăcomia noastră în joc. Lăcomia celor care conduc și nebunia lor este lăcomia noastră. În măsura în care noi ne retragem și ne restrângem, ei dispar în câteva zile. Se opresc, se schimbă toate ideile lor, renunță la toate ideile lor. Așa cum a spus doamnele aici, nu? Doamna Mariana Dinescu și celelalte doamne și Emma, omul din față imediat se modifică în măsura în care tu te-ai modificat și ai lăsat armele jos. Asta este soluția, este la îndemână, se poate oricine. Dacă putem să-i convingem pe toți de pe grup, nu știu cum am putea să-i convingem să facă lucrul acesta, să se apuce adică să nu rămână la nivel de teorie toate aceste lucruri, ci să le aplice deja de mâine în practică, viața fiecăruia s-a schimbat și încetul cu încetul, în timp scurt, mulți oameni vor beneficia de această înțelegere. Doar prin faptul că ne-am schimbat noi. Nu e nevoie să faci revoluții, nu e nevoie să acționezi asupra exteriorului, să-i faci nimic, decât să te schimbi tu. Asta este cea mai mare revoluție. Revoluția interioară. Ce frumos! Deci chiar din seara asta, chiar mă gândeam în seara asta să caut o instalație de pus în afara casei. Știi că aia de anul trecut s-a stricat. Și mi-am dat seama, dar era un dialog în mintea mea. Ce faci? Consumi în continuare? Vrei să faci luminițe în exterior sau faci restrângere? Da, deci orice care simțim că ne duce înapoi unde am fost, adică în ego, în consumerismul ăsta exagerat. Sau în seara asta tatăl meu îmi zicea că de ce folosesc farfurii așa de mari. Să schimb farfurile. Vezi ce frumos? Da, să schimb farfurile. De ce sunt așa de mari? Și făcea și grele. Și uite cât ai de spălat la ele și ce sens are, că și așa pui puțină mâncare și îmi dau seama că are perfectă dreptate în ceea ce zice. Da. Mulțumim frumos! Mulțumim mult de tot, Marius, le mulțumesc. Atenție când închizi ca să nu pierzi înregistrarea, că este importantă. Nu, sigur. Noapte bună și... Noapte bună! Noapte bună! Noapte bună! Noapte bună! Mulțumim din suflet, Marius, pentru tot. Noapte bună! Mulțumim!